Când am ajuns aici, am promis la frații ăștia aici, pot să-le fac două căsuți. La două surori din adunare care nu au unde sta, stau cu chirii la unul la altul. Și acum s-a început lucrarea. Acum s-a început să se lucrează la o căsuță din asta aici, care și căsuți, vedeți că au un coteț așa, nu știu, așa cum e, dar e apreciat de ei foarte mult. Care unii se stea, are, unii se-și pun în sol aici să doarmă, nu plouă deasupra și e bune, mulțumite. Costă $200, una de asta, așa. Putea cu materiale, cu lor, cu toate. Am făcut o bucurie foarte mare, dar nu datorită mie, datorită lui Dumnezeu care o atins inimii atâtea ca să poți să vin cu bani aici, fraților. E foarte greu fost. E foarte greu când văd atâta sărăcie, nu știu, pentru mine vine foarte greu să vorbesc. Nici nu am cuvinte să vorbesc atâta câte lucruri văd aici. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți pentru ajutorul care l-ați dat. Amin. Amin.